Salutare tuturor, eu sunt Gabi și bine v-am regăsit la un nou tutorial pe acest canal. Mai exact cum să vă instalați SAMP. Prima oară intrați într-un Google oricare l-aveți voi și scrieți aici moduri.ro/GTA și aici îi dați download. Eu nu-i mai dau download pentru că l-am descărcat deja. Uitați-le aici. Și după ce ați făcut asta, mai apăsați mai încă o dată pe plusul ăsta. Zic că vine iar. Și aici scriem moduri.ro/SAMP. Opa, așa, n-am scris foarte bine. Moduri.ro/SAMP. Așa, și aici dați pe download. După ce vi s-a downloadat, intrați aici, haideți mare, accesați acest PC, stați un pic, da, accesați acest PC și să zicem că eu vreau să-l bag undeva, în program, files, undeva, și trebuie să băgăm aici. Apăsăm click dreapta, apăsăm pe ăsta, pe folder și să zicem că eu vreau să pun numele GTA SA. Așa. Acum intrăm pe această chestie, dăm Ctrl-J și deschidem chestia asta de GTA San Andreas și avem chestiile astea. Ținem apăsat click dreapta și le copiem în afară de punctele astea și acum ținem apăsat tot. Trebuie să ținem apăsat click stânga și facem așa, scuzați, în curs stânga cu dreapta uneori. Le ținem apăsat click stânga și le tragem noi în GTA SA. Așa, acum trebuie să așteptăm să ne extracteze aceste fișiere și până atunci puteți să intrați aici și să dați download la SAMP. Așa, odată ce ni se face chestia asta, așteptăm să ne se extrateze. Așa, aici dați se protej, sau dacă aveți în engleză, apăsați pe căsuța asta și dați pe continuu. Și acum dacă dați double click, vi s-a băgat chestiile astea și acum nu dați pe asta, că nu o să vi se deschidă. Acum intrați pe Google, Ctrl-J, săracă nu dați aici descărcări și accesați SAMP. Aici voi nu vedeți, dar dați da sau yes, dacă puteți în engleză, dați aiagre, nu știu engleză, și aici nu puteți să dați install. Ce să faceți aici? Vă încurcați mulți. Dați pe browse acest PC și căutați unde ați băgat voi chestii GTA-ul. În cazul meu aici și apăsați pe el și dați OK. Și acum putem să dăm install. Apăsăm pe install și acum ne se instalează, îi dăm phishing și ne s-a mai băgat niște chestii aici. Acum nu mai avem nevoie de nimic, putem să ștergem tot. El nu se șterge tot. Și acum, ca să ne fie mai ușor, noi dăm pe ăsta și îl tragem pe ecran. Dăm continuu. S-a băgat aici, nu e problemă. Și avem aici SAMP. Acum dăm double click pe el și aici avem SAMP. Și să zicem că noi vrem să vedeți că merge. Intrăm pe un server, uite, să zicem unul la întâmplare. Uite ăsta. Dăm pe connect. Nickname GABQ, pun și eu aici valoarea numerială. Instalați această caracteristică, știți voi. Dați pe închideți și acum vă bagă în SAMP. Și să vă arăt și câteva setări ca să vi se vadă puțin mai bine SAMP-ul. Stai că cred că le-am deja făcute. Stați să le ușor puțin mai
Adică mai bine să dau pe mut, pentru că nu cred că o să mă auziți. Așa dați pe... Asta depinde de server, deci... Pun și aici niște parole la întâmplare ca să... Și dați spawn și vedeți că vă merge GTA Samp-ul. Și uitați, am intrat simplu pe Samp. Și acum în setări, apăsați Escape, ESC, îl găsiți în stânga, la tastatură. Dați aici Display Settings și în primul rând ca să apăsați pe Advanced. Și vă selectați voi o rezoluție mai mare dacă vreți. Deci în cazul meu o să bag rezoluția asta. Și aici băgăm pe High, Very High. Apăsați, să punem aici. Și nu apăsați Enter. Trebuie să apăsați Space. Și apăsăm Apply. Da, apăsați ESC. Sau nu ESC, apăsați și apăsați pur și simplu pe click stânga. Și s-a setat asta Very High. Avem o rezoluție mai mare, nu este. Apăsăm pe butonul Back. Horizam. Și avem aici sample. Depinde de playeri, adică depinde și de server, ce fel de server e, că nu toate sunt la fel. Și acum noi dacă dăm în sus de mouse, ne se duce imaginea în jos. Deci să zicem că noi nu suntem obișnuiți așa. Apăsăm Escape, apăsăm pe Options, Controller Setup. Dacă nu mai merge, faceți chestia asta mai o dată. În cazul meu mi s-o băguit, cred că de la server sau ceva. Așa, Control Setup și aici Mouse Settings. Și aici unde scrie Invert Mouse, vertical, îl dați pe Off. Și apăsați ESC, îl verificați dacă e așa și acum dacă dăm de mouse în jos, ni se duce ecranul în sus. Dacă dăm de mouse în sus, ni se duce ecranul în sus. Și cam așa ne instalăm Samp. Sper că v-a ajutat tutorialul. Voi a fost Gabi. Goodbye, pa, pa. Și apropo, nu știu dacă o să mai postez pe canalul de tutoriale, pentru că m-am gândit să fiu doar cu un canal care o să fie ăsta și să fac tutoriale și pe ăsta. Deci, cam a fost cu acest episod, cu voi a fost Gabi. Dacă v-am fost de folos, nu uitați să dați un share la acest clip și pa, pa.